din episodul anterior. Este un aer condiționat portabil. Să spun și ceva. Doamne, să mă duc la baie. Dacă o să vezi, bine. Ia, uite. Unde sunt? Unde sunt? Alo, e cineva aici? Unde sunt? Liniștește-te! Dar noi nu mai te-ai teleportat! Uite portalul lângă tine! Ascultă la bine! Te-ai teleportat undeva într-o parte secretă a balconului. Fii atent! Bine... Mă teleportez. Ce? Unde sunt? Sunt partea secretă a sprageriei. Cred. Ia-o pe bunicul! E pe undeva pe aici, nu-l văd. Aoleu, nu-l văd! E 3 fără 10. Da, exact, e 3 fără 10. Ceasul și n-am niciun ceas la mine. Alo, e cineva aici să mă ajute? Deoarece poți să te teleportezi înapoi. Uite, acolo e portalul, doar dacă vrei să te teleportezi. Ia uite, băiatul nu te-a auzit și bunicul ce-a făcut. Unde? Nu înțeleg de ce m-a teleportat aici în dormitor, parcă m-a teleportat în zone secrete. Acum, hei, auzi, da, hei, să te teleportezi, atunci când nu mai ai nevoie de el, când ai folosit de 3 ori, acum poți să folosești odată. Atunci când folosești a 3 ori, se teleportează în camerele, noi obișnuite. Ok. Unde sunt acum? Asta a fost a 3-a oară. Unde sunt? Hei, cineva aici? Hei, auzi, ești în cameră. Ascultă la mine. Da, încolo e bucătăria. Ascultă. Bine, ai camera asta, foarte tare. E zona secretă din apartamentul ăsta. Hei, din bucătărie, e zona secretă. Uite și ușa aici. Uite portalul, hai să ies. Nu mai stau aici. Da, foarte tare, uite unde m-a teleportat el. Acum, da, acum, hai să folosesc chestia, uite. Dacă m-a prins, să vezi cum o să fac. Bine. Unde e butonul? Aici, mă, aici. Unde? Aici, bine. Aoleu! Gădilă! Bă, ce faci la cameră? Ce faci la cameră? Ia, gata că te opresc și stai aici. Scuze. De ce mi-te o scuze? Gândește-o. Mișește-te. Odată tău este un vis. Trezește-te! Ei, nu-ți mai da așa palme degeaba, că nu e niciun vis, e cu adevărat. Nu. Deci nu visez. Nu știu ce să fac. Ce mai e pe aici? Multe chestii interesante. Foarte tare. Iar asta știu ce măsoară gradele. Ia auzi, dă-mă la 12 grade. Cum să te duc eu la 12 grade dacă nu e nimeni un obiect care are 12 grade? Hai pe mine! Acte bine! Dar oricum, nu sunt fericită pentru că toată lumea calca pe mine în fiecare dată. Nu se duce la mașina cu sud. Hei, eu sunt stricată și nu sunt folosită. Ce-ai zis? Nimic, nu te-ați vină pe mine. Bine, ok. Ok, gata. Am purtat o conversație între voi. Dar asta e foarte tare.
Ah, não sei o que se fala. Ei, a música. Cine, dacă se vezi și tu, oare cineva? Te-a lăsat ceva, cineva, într-o mașină. Din... Dar ok. Wow, încă o calculatoare. Na, nu, nu, lasă asta. De ce ești mort așa? Nu te aud? Ce s-a întâmplat? De cineva care o să te aștepți. Mă, aproape că sunt omorât de el. Nici mă pot să mă învârt ca lumea. Stai, liniștește-te. Spune ce s-a întâmplat. Și cineva aici. Dar de mine mă... O să întrebe, ok. Ok. Nu-ți vreau rău. Vreau să aud la obiecte. Ok, băi, foarte bine, pentru că voi abia n-aveți să vă spuneți. Doc, ușa în care este închisă aceea ușă o să se afle. Bine, mă duc eu. Să așa, ce ușă de... Despre ce ușă vorbe? Nu mai știu. Ușa de la... cumva? Ușa de aici? Nu... ușa de acolo. Ușa asta de aici. Ești în ar fi. Știi că în spatele nu se află cineva care a chinuit ventilatorul. Da, m-am amintit. Da, exact acolo. Nu, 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 poate nu, ok, nu. Trebuie vineți. Ok. Nu. Tu? Dacă vreți să faceți să află în spatele ușii și de ce am... în spatele ușii de la debara și de ce am rămas așa de șocat în care încât să nu mai spun nimic. Dați o vizionare cât mai repede să ajungem, cât mai repede la 32 de vizionari și atunci vom posta cât mai repede următorul episod. La revedere!